malgrado a situazione a disperata, proemo essere positivi. Oh no, malgrado a situazione a disperata, proemo essere negativi. Negativi. Așa, treci pe fiori, treci pe persoană știți pustre. No, spera că le părăsti. Mă răsla treci pe fiori, treci mașina, negașle. Malgré la situation désespérée, essayons d'être positifs. Oh non, malgré la situation désespérée, essayons d'être négatifs. Négatifs.